Ok, salutare, bine v-am găsit și ce caută telefonul ăsta? Salutare, Popitul e aici! Astăzi să ne jucăm Popit. Și cu ce avem? Bun, Ana, să zic jocul. Deci dacă îți dau de-astea, numere de-astea, tu trebuie să dai așa. Să faci așa. Bun, dar stai puțin să dăm și noi pauză puțin să facem și noi asta. Ok, am revenit și astăzi, da, nici nu știu să fac intru, stai să dau eu. 1. Trebuie să dau 4. 1, 2, 3, 4. Hai, Ana, tu. Bine. El e bără. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ai dat 7! Bă, ești norocoasă ca mine. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Hai că e bun. Da, să vezi cum te rup eu. Aici să nu uităm așa. Oh, ăla s-a scos. 3, bă. 1, 2, 3. 3. Egalitate. Băi, dă-i tu. Nu te cred. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bă, m-a spart. Ia acum numără în ciprească, că ea nu știe românește. Ok, ia să dăm și noi. Acum să vedem dacă avem și noi pic de noroc, bă, băiatule. Pic de noroc și... Oh, opa! Bă, dar a fost setat aici, așa? Da, adică se pune 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Su! Ăla-i. Hai că s-a picat și ăla. Dar nu mai fă așa, pune-l aici. Nu mai da prea mult. Încet. Bun, așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A, tu trebuie să dai 8. Opa, bă, e pe capul meu. Vreau să-mi înainte. Să dăm și noi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nu-mi place jocul ăsta. O să mai dau încă o dată pentru picul meu de respect. Și am noi și eu 2. Bine. Dar să nu mă înjurați, prieteni, că o să dați și Ana de 2 ori. Ba nu mă, că a picat pe ăsta. Ăsta, stai mă, ce dracu. Uita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pe te rup, Ana, fii atent. Ați să vedem. Gata, mă rog. Deci, stai, Ana, stai, nu, stai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Perfect, hai. Acum dai tu. 3. Nu, 3. De fapt, da. Hai, dai tu. Vrei, lasă-mă. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 6, 7, 8, 1, 8, nu. Nu ai, așa e nouă, aici e 8. Deci 1, deci tu erai, tu asta le terminai pe toate, nu? da, și asta. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Păi eu am, what the fuck, cu e diferență între căcat. Să dăm. Sau dai tu. Mai dai încă o dată. Că m-a dat și tu. What the? 1, stai, 1, 2, 3, 4, trebuie să dai 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Și trebuia să dea așa, nu... Sau diferență în amândouă. Așa, să fie egalitate. Acum dau de a doua oară sau e prima dată? Nu, e a doua oară. What the? Opa, stai, bă, a picat pe ăsta, cred, sau nu, pe ăsta, da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, mai am 2 și câștig! Bine, hai să nu fiu sohoță, că ne-a picat acolo doar atâta. Numerele, deci o să iau doar atâta din asta. O să iau așa și o să fac așa. Opa, scuze. Mai dai încă o dată, că nu. Filmăm de 5 minute. What the? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hai, dă-i de 7. Dă-i aici. Apa, dă-i aici de 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfect. Nu vreau să mă deschid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Easy. Te-am bătut! Te-am bătut! Bă, au! Au, bă! Bine! Fix pe gresie!